Hei, salutare, noi suntem Patru Nebuni și acesta este primul video. Ok, gata. Bine, ok. Și noi suntem și Patru Nebuni și acesta este primul video. Aici suntem împreună cu Andrei, cu Vlad, cu David și Manea. Vlad de Galumana. Și cu Alex. Și vom filma niște Minecraft. Filmăm acum, filmez eu, fiindcă ei nu pot, fiindcă pleacă spre școală. Și filmez eu acum ceva. Și vom începe să facem o lume. După ce o să... Când o să ne întoarcem de la școală, o să filmăm unul cu toții pe mapa aceasta pe care o voi face eu acum. Pe care acum doar o vom începe. Începe tu și faci tu ceva pe acolo, ca să fie data cu toții. Va numi și Patru Nebuni mapa. Și îi vom da survival pe normal, fără chat, fără stit, da, și cu chat infinity, multiplayer activate și play. Bă, dar și în caz că cucurezi, bă. Acum doar vom lua niște materiale ca să facem niște chestii și Vlad, cum se numește canalul tău? Cum se numea canalul tău? Bedrimen 666. Și intra și pe canalul lui. Am postat și eu astăzi, acum câteva minute, am postat și eu un videoclip, tot de Minecraft. Mă rog, nu contează, acum hai să începem seriuța noastră. Hai, fă-tu acolo ca să știi imediat, știi, dacă ei intră cu tine. Să-mi dai invite. Păi, da, dar nu pot, că nu am conectat cu Gmail-ul. Se pare că e o lume destul de frumoasă. Alex! Hai să începem. Gata, că distorsionează, nu mai urlați. Și am început să spargem, am început să începem această lume. Nu mai trimiteți mesaje pe WhatsApp. Alex! Ok, și vom începe făcând un crafting și... Da, asta să nu mai e. Nu mai urla că distorsionează, Ok, și... De ce nu mai e? Bă, nu se mai... Vom începe făcând acum un crafting table, niște bețe, vom pune crafting-ul aici jos și ne vom face o lopată și un pichet. Și vom începe frumos să minăm un pic ca să ne facem un pornal și după aia încheiem video-ul. Du-te mai bifat un târnăcop și du-te să iei niște piatră. Asta fac. Ok. Hai să mai am și eu puțin și ajung la școală și filmăm. Bine, dar nu înțeleg, ne scris apel în așteptare. Cine a ieșit? Cred că Alex? O să vorbească cu Augustin? Cred că da. Că nici cu August nu mai avut nici cu Alex. Ok, deci îmi fac un pic de piatră și... gata. Eu sunt de tine. Eu cu tine mai pot, eu atâta. Uite, acum intri în școală. Da, nu se vede foarte bine și ar trebui să-mi dau brightness mai mare. Bă, mi s-a la Minecraft, doar că am pe cardul SD mai multe chestii. Și unde am pus eu crafting-ul acela... Uite-l aici. Ok, și am făcut acum un proiect de piatră. Și vă fac După ce filmezi? După tableta? Nu, de pe telefon. Rahat. Așa, dacă erai conectat cu Xbox-ul, jucam și eu cu tine acum. Să mai luăm niște din alea. Ok. Și hai să punem acest puiet de care am făcut rost. Uite aici, ca să nu... Înainte se mișcă destul de prost, dar acum nu se mai mișcă bine. După ce vă abonați, dacă vă place, dați un like, un share și un subscribe. Calculator și telefon. Calculator, acum că mă bursă să facem foarte multe serii. Și foarte probabil să ne apucăm de serie de GTA. Fiecare se face de pe PC sau de pe... David? Da. Ce
vezi ce de la Minecraft ai? Aia nouă. Aia 1.0.4.0? Da. Acum, hai să-mi dau și o actualizare. Sper să meargă. Adică să nu dea crash Minecraft-ul. Nu cred că îți dăm. Ca mie, din când în când nu dădea crash. Îmi face și un videoclip în care să vă arăt Minecraft free. Și că foarte mulți dintre voi vă doriți să aveți Minecraft pe telefon sau pe alte chestii. Și noi să vă învățăm. Să vă învăț eu cum vă luați și de pe calculator. Doar că îmi pare rău că nu pot să vi-l fac un premium de la început. Că mie mi se încarcă la... Și puteți să vă jucați multiplayer și de pe telefon, la depărtare, dacă sunteți conectați cu Xbox-ul sau cu alte chestii. Te conectezi cu telefon cu Xbox-ul ca să puteți juca amândoi? Propuneri de serii pe care să le facem, am mai zis, nu vreau să mă repet un pic cam mult. Și vom face și live-uri pe la 10-20 de abonați. Vloguri vor fi, sketch-uri, dar momentan ce vrem cu gaming. Ce aude, man? Mane? Da. What the fuck? Era un porc într-un alt porc, știi că era un porc cu cap dublu. Da, ai văzut un Am găsit titlul pentru video. Porcul cu capul dublu. Bă, dar ai văzut un porc cu așa și cu un stick de ăla pe care ai scris, atașat de el? Ok, și acesta a fost videoclipul de astăzi. Cred că îl veți vedea un pic mai încolo. Noi am fost cu nebuni și la